Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Atmosfera fusese plină de mister timp de săptămâni întregi, dar nimeni nu se aștepta ca Halil Ibrahim să ia o întorsătură atât de neașteptată în declarațiile sale. Într-un interviu recent, actorul a rupt tăcerea și, împotriva tuturor așteptărilor, și-a schimbat complet versiunea despre un episod cheie cu Zlatirkoglu. Tonul său, mai blând și mai nostalgic ca niciodată, a dezvăluit emoții care fuseseră atent ascunse. Nu mai era vorba de a nega, ascunde sau evita. Halil Ibrahim a decis să vorbească, dar a făcut-o în felul său, lăsând printre rânduri o poveste care încă bate puternic. Rețelele de socializare au explodat în câteva minute. Fiecare cuvânt al său părea a fi o invitație directă de a privi din nou acea poveste cu alți ochi. Până de curând, versiunea oficială era întotdeauna clară. Ce s-a întâmplat între ei a rămas pe platourile de filmare. O colaborare profesională, o chimie necesară pentru succesul unui serial, nimic mai mult. Dar acum, Halil Ibrahim a îndrăznit să pună la îndoială acea narațiune. Ziua aceea a fost diferită, a spus el, iar acea propoziție a fost suficientă pentru a deschide un univers de posibilități. Ce se întâmplase cu adevărat? De ce a îndrăznit să spună o versiune diferită chiar acum? Privirea lui nu mințea. Nu era doar un joc mediatic. Era o mărturisire voalată, încărcată de emoție. Greutatea trecutului părea să fi devenit mult prea prezentă. Cu cuvintele sale, Halil Ibrahim a descris un moment care părea desprins direct dintr-un film romantic. Eram departe de zgomot, fără camere de filmat, fără machiaj, fără scenariu, a mărturisit el. Un moment suspendat în timp, pe care niciunul dintre ei nu voia să-l eticheteze. Tensiunea dintre ei, cea despre care publicul vorbea atât de mult, era întruchipată în acea scenă fără scenariu. Ne-am privit și, pentru o clipă, orice altceva a încetat să mai conteze, a adăugat el, cu un zâmbet melancolic. A fost o declarație de dragoste? O încercare de a închide un ciclu? Nimeni nu știe cu siguranță. Dar ceea ce era clar este că ceva s-a întâmplat cu siguranță între ei. Zlatirkoglu nu a răspuns public la noile declarații, dar surse apropiate ei spun că este conștientă de ele. Tăcerea ei cântărește acum mai mult ca niciodată. Unii spun că este surprinsă, alții, că se aștepta la asta. Pentru că atunci când cineva retrăiește o amintire comună cu atâta precizie, este pentru că a fost reală. Ne-am înțeles fără cuvinte, a spus Halil Ibrahim. Și asta, dincolo de orice narațiune, sună adevărat. Legătura dintre ei, atât de adesea negată, a găsit în sfârșit un spațiu pentru a înflori fără teamă. În relatarea sa, Halil Ibrahim a evitat să ofere detalii concrete, dar a lăsat suficiente indicii pentru ca imaginația publicului să facă restul. Nu tot ceea ce trăim poate fi explicat, a afirmat el, pe un ton aproape poetic. Intensitatea cu care a retrăit acea zi nu face decât să confirme ceea ce mulți fani bănuiseră de mult timp. Ceea ce au trăit nu a fost o iluzie optică televizată. A fost o emoție împărtășită, oricât de scurtă, oricât de trecătoare. Și această trecătoare, poate, este ceea ce o face și mai de neuitat. Ceea ce rămâne nespus cântărește uneori mai mult decât ceea ce este spus. Pentru adepții cuplului, această mărturisire reprezintă un amestec de ușurare și melancolie. Pe de o parte, confirmă că ceea ce au perceput era real. Pe de altă parte, reafirmă că această poveste este de domeniul trecutului. Dar faptul că Halil Ibrahim a decis să vorbească acum indică doar faptul că această poveste încă îi vorbește în tăcere. Nu a fost orice moment, a insistat el. A fost un punct de cotitură, chiar dacă nu a avut o continuare. Viața, uneori, nu așteaptă ca lucrurile să se limpezească.
Rețelele de socializare au fost inundate de mesaje de susținere, nostalgie și emoție. #3.t precum Diez Halilanțla sau Diez Tatdai au devenit populare în câteva ore. Fanii au regăsit fotografii vechi, interviuri și priviri pline de subînțeles. Totul a căpătat acum un nou sens. Publicul, care a trăit această poveste ca fiind a sa, a fost din nou emoționat ca prima dată. Pentru că atunci când adevărul iese la iveală, chiar dacă este târziu, are întotdeauna puterea de a atinge inima. Și asta a făcut Halil Ibrahim. A atins fără teamă cea mai sensibilă parte a celor care l-au ascultat. Unele instituții media au încercat să minimalizeze afirmația, numind-o o strategie sau o nostalgie trecătoare. Dar cei care îl cunosc pe Halil Ibrahim știu că nu este un om al cuvintelor goale. Sensibilitatea sa, mereu evident în arta sa, și-a găsit acum un nou canal de exprimare. Nu a fost un scandal. A fost o deschidere. Un act curajos. Nu am spus-o înainte pentru că nu eram pregătit, a mărturisit el. Și acea singură propoziție a dezarmat orice încercare de cinism. Pentru că adevărul vine atunci când sufletul se simte în siguranță. Întrebarea acum este dacă acest act de sinceritate va avea consecințe. Va răspunde Sila Tirkoglu. Va exista o nouă apropiere? Sau va rămâne totul în domeniul a ceea ce ar fi putut fi? Adevărul este că impactul a fost deja produs. Și chiar dacă nu există nici o continuare, curajul de a-ți aminti fără frică și-a lăsat deja amprenta. Halil Ibrahim nu a cerut nimic. Nu a căutat împăcarea. Pur și simplu a vrut să spună că ceea ce au trăit, oricât de scurt, merita să fie numit. Și în lumea emoțiilor tăcute, acesta este deja un act revoluționar. Industria, desigur, își trage deja propriile concluzii. Producătorii, regizorii și scenariștii se întreabă dacă această turnură emoțională ar putea avea un efect asupra viitoarelor colaborări. Va deschide ușa către o reuniune profesională? I va reuni ecranul? Dorința este acolo, chimia trăiește în memoria colectivă. Și acum, cu această nouă lumină asupra trecutului, orice pare posibil. Pentru că atunci când două suflete se recunosc, chiar și o singură dată, există întotdeauna o ușă întredeschisă. La nivel personal, Halil Ibrahim a fost mai uman ca niciodată. Vulnerabil, autentic, fără scuturi. Decizia sa de a vorbi despre acea zi nu a fost impulsivă. A fost o nevoie emoțională. Poate o încercare de a închide un capitol sau poate de a-l lăsa deschis pentru totdeauna. Uneori, un singur moment este suficient pentru ca totul să se schimbe, a spus el. Și nimeni care a iubit cu adevărat nu poate nega această afirmație. Tonul său nu era cel al unui actor care joacă o poveste. Era cel al unui om care spune un adevăr trăit. Cei mai romantici adepți au început deja să scrie teorii, fanfiction și chiar compoziții inspirate de cuvintele lui Halil Ibrahim. Comunitatea virtuală s-a reaprins cu forță, ca și cum acea zi împreună ar fi fost ieri. Pentru că, în cele din urmă, ceea ce simte publicul când îi vede pe Halil Ibrahim și Sila Tirkoglu este mai mult decât admirație. Este apartenență. Acea poveste, chiar dacă nu este niciodată spusă pe deplin, aparține tuturor celor care au crezut vreodată în iubirea imposibilă. Și asta nu se uită. Mulți se întreabă ce s-ar fi întâmplat dacă acea zi ar fi avut un rezultat diferit. Dacă în loc să tacă, unul dintre cei doi ar fi vorbit mai devreme. Dar cele mai intense povești uneori nu au nevoie de rezoluții clare. Important este că au existat. Că și-au lăsat amprenta. Și că, acum, cu această declarație, au din nou o voce. O voce care nu caută aprobare, ci înțelegere. Halil Ibrahim nu rescrie trecutul. El pur și simplu acceptă că a fost real. Astfel, printre amintiri și emoții încă vii, Halil Ibrahim a oferit publicului mai mult decât o simplă mărturisire.
le-a oferit o parte din adevărul său. Un oftat îngropat de mult timp. Și, deși nu știm tot ce s-a întâmplat în ziua aceea, acum știm ceva irefutabil. Acel moment a schimbat ceva în el. Și în noi, de asemenea. Pascali.